Bun, hai să continuăm și să sărim jos. Da, împreună cu el, normal, că filmez imediat ce am terminat filmarea. Oh, super. Ah. Bun, haideți. Noi nu ne putem urca. Da. E normal. Balon. Este. Nu! Balon! Nu! Ce ne-l furară ăia. Hopa, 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 hopa. Așa, să urcăm pe balon. Ah. Ah. Hopa, hopa. Așa. Scuzați-mă că zic într-una hopa, dar e foarte greu. În filmare pare ușor, dar e foarte greu. Reușirăm și noi. Să ne urcăm. Ah. Ah. Haideți, haideți, haideți. Nu. Șamane, ajută-ne și pe noi. El a ajunsă. Bun. Da, deci noi ne-am cam blocat aici. Bun. Haideți că urc împreună cu șamanul. Se termină. Haideți să rămânem aici. Am o presimțire nu prea bună. De ce zisei să rămâne, vedeți? Șorcica aia rămâne. Haideți să ne omorăm, că măcar primim un punct de experiență. Ba da, primești un punct de experiență. Așa. Bă, e bun decât nimic. Hai să se moare și ăștia doi. Dar cum să vină pe vanila? Așa. Șoarece, ajută-ne. Hopa. Hopa. Oh, ce bine. Sunt al doilea care a dus brânza și mai avem un pic și face nivelul 8. Să vedem, să-l întrebăm ceva. Dani, tu porniști filmarea? Să-mi faci mie reclamă, te rog. Mamă. Bun, așa luăm brânza. Și acum să mergem. Făcurăm level 8. Ceea ce este bine. Să vedem câtă brânză avem. 49. Ne mai trebuie brânză și ne luăm ochelarii. Își luau cutia zborul. Oh, altul.
Da. Opa. Hop, hop. Bun, să luăm brânza. Și să ne urcăm. Opa. Da, șamanul e fraier. După cum vedeți. Haideți să plângem. Dar dansează. Opa. Șamanul fraier. Am intrat pe Vanilla 8. Da, ignorați înjurăturile care se scriu. Va intra și prietenul nostru pe Vanilla 8, pe care suntem noi. Haide că o să fiu al patrulea care aduce brânza. Ești pe locul 3. Sunt pe locul 4. Ba nu, pe locul 2 ești. Sunt pe locul 3. 4. Ești pe locul 3. 4. 3. 4. Mai bine. Ești pe locul 2, de fapt. Uite-ți mai bine. Sunt pe 4. Fox, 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 Fox. Să te uiți mai bine. Uită-te tu că sunt pe Vanilla 8. Uită-te tu pe ce vanilă ești. Pe Vanilla 8 și te văd Hox. Ai 53. Și el are 75. Ah. Bun. Oh, mapa mea preferată cu bombe. Urăsc harta asta. Că șamanul nu face nimic ca să ne ajute. Opa. Murirăm și noi. Tu cum te numești? Negaia. Muri, he, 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 he. Le muri șamanul, n-au ce să mai facă. Știi că poți să învii? Poți să învii. Nu știu. Fleuton știe să joace. E hacker, mă, nu vezi că face double jump. Nu face, e la bombă. Mamă, cum e aia? Ce fraier fusai. Trebuie să mă bag și eu. Lăsați că mă bag acum. Eu sunt șaman. Pune și tu. Ia să Nu vedem. blochezi aia, nu bloca aia. Haideți să înghețăm pe cineva. Haideți să luăm și noi brânză. Așa. Opa. Tu nu poți să o duci, știi, nu? Ba da. Ba nu poți. Uită-te, să se uite și el mai bine. Of. 3, 2, 1. Nu! Ei, primiți 10 puncte de experiență. Este bine. Haideți să mai băgăm aici. Timp suplimentar. Adaugă 5 secunde la o rundă. Face brânza mai mare cu până la... o să băgăm 3 puncte în asta. Bă, care bine stau acolo? Mi-arată 1 acolo. La care bine stau? Poftim? Super Nicovan. Tu ești grau mic. Bă, la update-uri acolo, unde dau? Care bine stau? Bun, haideți că luăm și noi brânza. Și o dusărăm. Tu cum... Mai zi deci nu putem... Eu nu pot să rețin numele lui. Să fugim după brânză. Negaia. Hopa, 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 o să cadă. Și murirăm toți. Hai, șamanule, fii îndurător. Da, și noi murirăm, stați, că s-ar